Oh, hello! Cine ridică căpușorul la 3 săptămâni? Da, mami. Opa! Spune, vrei să văzi pe mătusica? Spune, hai mătusica sexy? Da, mă? Spune, hai mătusica sexy? Hello! Pune pe Facebook. Să mai vadă un pic lumea? Să mă vadă un pic lumea ce faină sunt eu? Tot ce putere are! Măzină. Opa! Vrei să mergem afară? Ți-am promis? Opa! Good job! Încă unul. Bravo! Calmată. Șupârți! De toate faci tu. Ține-i, Doamne, o fetiță. Ce, mă, mami, ce vrei tu să vezi? Ce vrei tu să vezi aici? Mama, câți ochii tăi! Oh my God, mor! Mor de tine! Uite așa! Uitați-vă la ea! Uitați-vă la ea, o mână de om! Mergem să mâncăm profiterol? Așa e, da, uite, a dat din Oh my God! Și ce mai vrei? Și creier pane? Să pun în geamanta când pleci? Da. Și creier pane, Maia? Aia nu ți-a plăcut? Ok. Dacă nu vrei creier pane, nu vrei. Obosită rău.